Iane, îți vom filma, suntem detașați un weekend în schimb de experiență pe platoului Montane de pe litoral. Îți voi filma din stațiunile Montane, pe unde suntem acum, ca să vezi dacă dorești. Uite, Iana, este o zi extraordinară. Nu este foarte cald, vreo 23 de grade. Suntem pe platourile Montane. Casa noastră, uite-o, este și aici, însă observ că este foarte puțină lume și magazinele sunt goale, totul e pustiu, deci de vânzare casa noastră, nu sunt clienți, o serie de vile, Iane, uite-te. Mașini foarte puține pe strada principală. Uite, și aici este de vânzare și de închiriat. Nu găsești, Iane. Uite, primește card de vacanță la Cristina, aici, vezi, Iane, camere libere, uite, camere și apartamente, Iane, și primește de card de vacanță, uite, la Cristina aici, Iane, nu e nimic, uite, Iane, uite. Richard Mark. Produse din Germania. Uite o serie de vilișoare, Iane, făcute pe aici. Îți filmăm aici niște hoteluri fantastice, care sunt, sigur, că sunt făcute mai de mult și luate acum de oameni. Aici este, am înțeles, 12 milioane de lei camera pe noapte. Hotelul Păltiniș, uite-l, Iane, care este falimentar. Am înțeles că este pericol să cazeze, întrucât cad pereții. Uite acolo, în față, Iane, unde îți arăt, în căsuța aia mică, așa, cu acoperiș, un om a cumpărat-o, are decât vreo 7 metri și dă cazare cu 5 milioane pe noapte, cine dorește. Îți filmăm, Iane, pe toate sădelele, clăbucețuri. Uite, câteva mașini de lux, numai oamenii care sunt ultra potenți mai pot să plimbe în stațiuni. Nu mai există fonduri ale oamenilor
munci. Iată, Iane, o serie de construcții noi, locuri vechi. Iată, toate stau goale, Iane. Noi filmăm pentru tine ce putem, că este foarte mulți ani. Însă vremea este admirabilă, Iane, după căldurile de 40 de grade, de 30 ceva de grade după litoral, aici este o oază de relaxare pentru 2 zile. Iane, 22-23 de grade Celsius. O altă unitate de cazare, nu se vede nimic, nicio mișcare. Restaurantul gol acolo, lângă, tot. Casa Duca. Am înțeles că aici nici magazine nu prea găsești, Iane, ci că este un Carrefour, dar care este foarte scump față de Carrefour-urile obișnuite. Sunt prețurile duble, dacă nu triple, Iane, și abia la marginea orașului, așa aruncat, este un penny, de unde poți să faci cumpărături mai ieftine. În rest, se speculează la maximum. Uite, o școală, Iane. Este școala George Enescu. Clădiri renovate peste tot, Iane. Uite, un nou hotel, Record, care este restaurant. Am înțeles că este al unui mare handbalist sportiv român, acest hotel. Mi-au spus că este 10 milioane camera pe noapte. Însă, după cum vezi, uite, mesele sunt goale. Oamenii stau pe bănci. Mesele sunt goale, uite, nu este nimeni. Anda, casa Anda. Îți filmăm, Iane, peste tot. Primărie. Carol, iată, un nou hotel, fost comunist, care a fost acaparat de către Alexandrioni, am înțeles, și îl deține Alexandrion. Am înțeles că este 500 de euro
camera pe noapte. Este gol, după cum vezi. Iată, mesele goale. Bizantin. Uite, Bizantin e gol totul. Uite. Alexandrion. Alexandrioni a luat și a pus mâna pe hotel și vinde coniacuri și toate alea și nu e nimic. Behihana, aici ce-o fi? Benihana, aici sunt niște markete, iane, uite-te, ăsta este Carrefourul de care spuneam, cu prețuri aproape triple decât Carrefoururile obișnuite. Hotelul Bucegi, uite-l, la fel, iane, este ultra gol. De altfel, vezi, asta este ultracentru pe aici. 2-3 persoane, vezi, câteva persoane sunt pe străzi. Deși vremea e splendidă. Că de astăzi, unul din... Irish House, iane, uite, un alt restaurant gol, uite, iane, Irish House, uite, îți arăt meniuri, dacă dorești, uite, spaghete Napoli, 49 de lei, pene forno, 52 de lei, pene 4 formaggio, 52 de lei, porție. Da. Deci cum se procedează, da, da. Uite, autoservirea lui Mihaela. Este goală și ea. Sunt niște oameni care vând aici niște șepuțe. $30 o șapcă. Pe litoral era 20, ca să vezi. O mega imagine în fața Ianei, care este depopulat. Oamenii nu merg în el. Îți mai filmez mai încolo, Iane, deocamdată